note mi-ai dat, câte lacrimi am vărsat, dar acum am plecat, am plecat. Câte note mi-ai dat, câte lacrimi am vărsat, dar acum am plecat, am plecat. Bun rămas, spune-mi azi, îndrăgiți profesori, chiar de v-am supărat uneori. Toate ni le-ați iertat, dar acum am plecat, am plecat, am plecat, am plecat. Toate ni le-ați iertat, dar acum am plecat, am plecat, am plecat, am plecat. Cu greu de școala noastră, în care atâția ani am învățat, atâtea amintiri de ea ne leagă, atâtea amintiri de neuitat, atâtea amintiri de ea ne leagă, atâtea amintiri neuitat. Și ani revedeau trecut în goană, și mulți vor trece că sunt trecători. Nu vom uita nici când această școală, nu-i vom uita nici când pe profesori, nu vom uita nici când această școală, nu-i vom uita nici când pe profesori. Ne-ați învățat în viață ce e bine și cum să facem ca să avem un rost. Vom ține fruntea sus cum se cuvine, să arătăm ce dați că-s buni ați fost. Vom ține fruntea sus cum se cuvine, să arătăm ce dați că-s buni ați fost. Adio, deci spune școală dragă, adio, noi îți spunem și-am plecat. Atâtea amintiri de ea ne leagă, atâtea amintiri de neuitat, atâtea amintiri de ea ne leagă, atâtea amintiri de neuitat. Înainte de a ne începe activitatea, am să-l rog pe domnul părinte să spună împreună cu noi o rugăciune. O să zicem toți rugăciunea Tatăl nostru, așa cum v-am învățat. Clar, curat. În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu ne lăsa pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Binecuvântarea Domnului să fie peste voi, cu al său har, cu a sa iubire de oameni în vecea noastră. Mulțumim, domn părinte, pentru amabilitatea de a ne susține. În aceste zile, vă rog frumos să mă iertați, unii răcesc vara. Eu așa răcesc. În aceste zile, în toată țara, astăzi, mâine, elevii claselor a 8-a își iau la revedere de la școala în care au învățat 8 ani de zile. N-am crezut că o să am așa emoții.
Da, se pare că sunt mai mari decât... Se mai întâmplă și la se pare că sunt mai mari decât de obicei. Sunt mai mari decât de obicei pentru că astăzi ne despărțim de o clasă extraordinar de omogenă, cu niște copii foarte serioși, foarte muncitori, care au înțeles care este rostul școlii și chiar dacă uneori am testat fiecare dintre noi, evident că n-au făcut lucrurile așa cum ar fi trebuit să le facă, au înțeles în sufletul lor că acest lucru nu l-am făcut cu răutate și s-au ambiționat și au muncit mai mult spre a reuși să ne bucure cu rezultatele lor. Astăzi ei nu că ne părăsesc, dar ei se îndreaptă spre o altă etapă a vieții lor, plecând de aici cu un bagaj de cunoștințe pe care ne-am străduit a fi cât mai mare și cât mai greu și cât mai plin. Le spuneam mereu că trebuie să învețe pentru că viața eu o văd așa ca pe un sac în care putem să punem în fiecare zi cât mai multe, numai trebuie să avem grijă că gura sacului se strânge în fiecare zi și la un moment dat, așa în jurul vârstei de 20 de ani, 20-25 de ani, sacul se închide. Și dacă mai dorim totuși să mai punem ceva în el, va fi foarte greu. Ei au învățat, munca lor va fi evaluată acum când examenele de evaluare bat la poarta vieților. Sper că până la examen să reușească să-și clarifice toate cunoștințele pe care le-au dobândit aici, să-și lămurească toate necunoașterile, întrebându-ne pe noi, pentru că până la examen și chiar după examen ne vom strădui să-i ajutăm ori de câte ori au nevoie. O clasă, uitați-vă la ei, omogenă, atâtea fete, atâția băieți. Semn că există un echilibru. A existat întotdeauna un echilibru între ei, pentru că întotdeauna au fost ambițioși și întotdeauna au tras în același sens. Dacă mi-aduc eu bine aminte, le-a fost învățător... Ce-am greșit? A greșit. Domnul Șerban a fost primul care a greșit, primul care le-a îndrumat pașii și mi-aduc aminte că erau niște prichindei când au venit, iar domnul Șerban mi se părea un uriaș pe lângă ei și a reușit cu vorbă bună, baia băgată în reparație capitală, știu ei ce înseamnă acest lucru, să facă din ei niște copii deosebiți. Sperăm că același lucru vor spune și dascălii care îi vor prelua din toamnă, că sunt niște copii deosebiți, la fel cum mare parte dintre cei care au plecat anul trecut ne-au făcut